Salut, fanii meetingului, eu sunt Robert și astăzi o să vă prezint contul meu de pe meeting.ro. Este un nou început, m-am mai jucat, dar m-am lăsat. Acesta este un nou început, după cât vedeți, am steag de lungă plus 7, cos plus 4, scut plus 5, CC plus 4, colier plus 5, curățarea plus 4 și papuci de piele plus 4. Acum în tutorial ăsta o să vă arăt, fac niște misiuni să le termin. Da, eu zic că misiuni, nu, acum nu. O să termin câteva misiuni să mă scap de chestia asta. Da. Unele misiuni mai știu, am avut un war de level 36, dar am luat bani pe el, nu știu din ce motiv, dar bani. Da. Acesta este noul meu canal, o să fac videoclipuri și unele tutoriale și o să le postez. Da. Eu m-am apucat de Taurus, apoi când am avut oarul de level 36 am fost pe Leonid, dar am venit pe Taurus, am auzit că sunt prețurile mai ieftine. Cam acestea au fost misiunile. Acum să vindem câteva chestii care ne interesează, să luăm și câțiva bani, dar nu ne trebuie, nu o găsesc să securitate.
fac videoclipuri. Bye bye.